Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod de Dead by Daylight, episod în care culmea jocul Quentin Smith pe harta lui. Culmea ar fi să fie și Freddy, să moară Bibi dacă nu. Hei, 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 prietene, dați-mi bă punctele din Reunited. Așa, unu, hai și al doilea, atât. 400 de puncte, 300, unde dracu 300? Stai, nu, 600, dar de unde al treilea? Că eu nu l-am văzut pe celălalt. Fucking shit, ce coincidență! Care ar fi fost șansele? Zic și eu. Care ar fi fost șansele? Nici nu știu pe unde, doamne. Știu că unul sigur e aici, un generator. Și cred, da, aici este. Bun, acum, ia uite ce fug în daci, frate. Acum sper să am și norocul să nu mă prindă fraierul de Fred. Ia uite, l-a luat pe Cola Bayer ăla. Fucking zona. Fucking shit. Nu-l aduce aici, idiotule, nu-l aduce aici. Pleacă mă de aici. Hai că a plecat. Bă, ce ascultător e Freddy ăsta. Ca să vezi chestia dracului. Bă, dar de ce tot fugândacii ăștia? Eu sunt pe aici cu un killer și trebuie să repart 5 generatoare ca să scap și îmi fac griji de gândaci. Wow, ce minte briliantă. Easy 150. For fucking real, iar se întoarce. Oh fuck, i-a dat-o pe aproape. Ia să vede. Cred că îl pune la hook-ul ăla de acolo. Era un hook acolo deasupra. Sau nu. Ok. Așa, du-te acolo. Oh shit, a spart acolo. Puta, atât, în sfârșit, Oh fucking Christ, mai stau mult aici. Nah, fuck it, mă duc eu. Da, mă, uite că a venit fraierul și l-a bușit. Ce s-ar putea întâmpla atât de rău? Uite, asta s-ar putea întâmpla atât de rău și încă unul în vis. Oh, Jesus Christ. Să nu spui că... e bine, l-a pus puțin tel mai departe de data asta. Mamă, fraierul vine aici. Iar a spart generatorul. Oh fuck. O să caute pe aici. Oh shit, am băgat-o pe mânecă. Nu căut... A căutat, bă, nesimțitul. Oh shit, l-am ratat, frate. Băga-mi-aș piciorul să-mi bag. Ăla e... nu e mort. Ok. Asta e de bine. Să sperăm că fraierii n-o să mă lase aici ca să pot să mă duc să repar acolo. Băi, dragi prieteni, în caz că n-ați observat, e nițel lag, deci ați face bine să... să nu spui că vine și mă farmează. Nu, să nu îndrăznești. Ia uite la ce repară el acolo, băiatul, n-are treabă, ăla fuge rănit pe... Și asta cade pe aici. Nu merge bine meciul ăsta. Sper că nu l-a luat tot pe Cola Bear ăla, dacă îl mai ia, odată e ca și mort. Întrebare, de ce dracu o lasă pe aia jos acolo? Nu o lasă. Credeam că o lasă pe jos dintr-un anume motiv. Come on, dude, get me the fuck down. Tu vorbești serios că ăștia mă lasă până la jumătate din viață? Echipă! Mă, echipă, mă! Ai, de capul meu, mă, nu cred așa ceva. Ia stai că cred că vine ăla și mă dă jos. Ai, face bine să ai barrow time-ul. Că dacă nu-l ai, am pus-o amândoi. Și mai mult eu decât tu.
Coman, astăzi odată. Așa, așa. Easy, boy, easy. Băi, adește bravo. Jesus Christ, sper că nu vin aici. Hai mă, dă-ți heal. Ai, frate, serios. Nu, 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 lasă, lasă, lasă. Hai să reparăm aici. Mamă, dar cât l-a spart, frate, de atâta. Că reparase mai bine de jumătate la el. What the fucking hell? Eram sigur, deci puteam să jur că o să-mi dea mie. Pentru că da, sunt aproape mor și de ce nu? Pe bune că ăsta e chiar atât de ușor de prostit. Ah, nu e chiar atât de ușor, am furat una, hai da. Ia și îndură, fraiere, că și eu îndură. Oh, Jesus, fii atent că ăsta n-a spart paletul, e dintr-ăla. Oh, fuck, ce prost am fost. Puteam să jur că e, da, fix lângă Hook. Doamne, cât noroc pe capul meu. Viață crudă. Mai bine jucam killer. Desigur, hai să omorăm mai întâi obsesia, de ce nu? Mi se pare fair enough, nu? Oh my god. Nu cred că am făcut puncte de pip, dar sper măcar să-l păstrez. Oh fuck, nu l-am păstrat. Pe bune. Dă-te în moașa ta, hai încă un match. Sper să am noroc și să fac puncte, că dacă nu fac puncte, o să fac spume. Și nu e bine dacă fac spume, pentru că o să mă enervez și o să-mi bag picioarele, deci hai să... Tu glumești, nu? Oi, de capul meu, e doctorul, frate, cât... Cât noroc să am, zic și eu. Deci cât noroc să am să vină... Oh, fuck, nu veni, nu veni, nu veni, sărăcie, nu veni încoace. Ia-l pe ăla, lasă-mă pe mine. My fucking god, cât de aproape e. Bă, deci cât noroc să ai, mă, mâncați-aș gura ta, să piși pe o hartă și la... Literalmente, oh shit. Fraierul e prin zonă și cred că m-a și văzut. Da, scârba dracului m-a văzut. Cât noroc să ai, mă, mâncați aia și gura ta la nici 10-15 secunde după ce începe meciul, literalmente, să te găsească killerul. Și nu că te-a văzut el sau ceva, pur și simplu, așa e el făcut să te găsească. Oh, fucking Christ, ce bulan pe capul meu. Cum dracu am fost atât de prost? No, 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 fucking way, ia-l pe ăla. Aha, fraiere. Uite, bă, că și ăsta mă ascultă, l-a luat pe ăla în loc să mă ia pe mine. Ai de capul meu, sunt deja madness 2. 3. Retrag cuvintele. Ai, Jesus Christ, tu vorbești serios că ăsta se ține numai după mine? Lasă-mă, băi, omule, în pace! Să fac în Doamne iartă-mă și eu niște puncte. Ai de capul meu, ăsta chiar nu se lasă, mă. Vai, dă viață și de mamă. Uitați-vă și voi cât de insistent e. Să mă iei, ai de capul meu, tu glumești, nu? Are și Franklin's Demise. Super fucking awesome. Oh shit, vine. Deci nu pot să cred așa ceva, literalmente îmi bag piciorul. Bun, nici nu sunt obsesie ca să pot să dau cu decisive-ul. Mai bine jucam killer. Tu glumești, nu? Tu glumești, nu?
Păi, deci stai să înțeleg și eu, omul ăsta pur și simplu m-a căutat pe mine, a avut el ceva cu mine, nu știu, că văd că decât la unul singur i-a dat o bucată, bă, și-au reparat ăștia, s-au spart, dar l-a durut în 14 pe el, pe mine m-a fugărit. Oh my god, dă-mă jos, omule, te rog eu, dă-mă jos să fac și eu puncte. Nu, bă, idiotule, că vine aici. Ete, dă heal cu alea. Mamă, sper să nu țipe, sper să nu țipe. Fuck, a țipat. Mamă, cât urăsc chestia asta, frate. Super skill, check-uri din ce în ce mai mici. Dă-mi-le pe toate, de ce nu? Aha. You fucked up now, a? Bun, unde dracu, doamne, iartă-mă? A, aici este. Oh, fuck, ăsta-i reparat. Oh, obiectul meu, da, îmi vreau obiectul înapoi, hai să și reparăm, să reparăm dacă tot ne-am întors. Oh, fuck. Tu glumești când spui că vii din nou aici, nu? My fucking god, nu mai fac eu. Pe bune că ăsta vine cu killerul aici. Ai, frate! Serios, dă o morție de treabă. Suși, mă, că nu vezi nimic. Bă, deci eu îmi bag piciorul, mă. Jocul ăsta mă face să nu mai joc killer. Uai, ce noroc și... Ah, puncte gratis, de ce nu? Măcar atât dacă generatoare nu pot să repar. Băgați-ai picioarele să-ți bași cât noroc am avut. În ghilimele. For fucking real. For fucking real că e așa... Bă, deci nu cred. Domne, cer și eu prea mult dacă vreau să... Tu glumești, nu? Tu fucking glumești în puii mei. Oh my god, încă puțin și intru în Madness 3. Fuck, I hate this game. Și cum spuneam, cer prea mult dacă vreau și eu măcar un meci câștigat ca să filmez și eu ceva cât de cât interesant, în afară de faptul că o iau pe cocoașă și nu fac mai nimic. Unde e, mă? Oh, e la mama dracu. Dar mama dracu poate să se transforme în foarte aproape, în literalmente 2 secunde. Pentru că ăsta are range-ul foarte mare cu porcăria aia de electroșoc. Nu veni aici, dă-te în măta, nu veni aici. Du-te, du-te acolo, du-te acolo, du-te acolo, mâncăță. Fuck this shit. Deci, nu pot să cred. Lasă-mă în sărăcie, în pace, nu veni după mine. Nesimțitule, nu veni după mine. Băi, eu îmi bag picioarele, mă. Băi, eu îmi bag picioarele, mă. Are hook-ul tot acolo. Ce răz mai are să mai dau cu Decisive? Dar asta dacă apuc să-l dau. No fucking way, no fucking way. Mușcă, mă. Mușcă, mă. Frate, deci mă jur că killerul ăsta a avut ceva cu mine. Unde m-am dus și eu și el tot acolo. Fucking incredible. Amă, lasă-mă cu heal-ul tău. Că vine încoace, idiotule.
Hai, te aici dai cu heal. A, acum nu mai vrei să dai cu heal, a? Ia stai mă că... O, oh, da, da, da. Ia să vedem, nici nu e folosit, îmi pare bine. Hai, hai, dă heal, dă heal. Nu mai țipa, băi, omule, nu mai țipa. Fac urăs doctorul. Ai, frate, tu glumești? Cât noroc să am în puii mei, deci nu pot să cred așa ceva. Bag picioarele! Aici am greșit eu, recunosc. Eu am fost idiotul. Asta e, mi-a părut bine. A fost interesant meciul ăsta. Decisive-ul nu-l mai apuc, desigur. Sa! Prea mic, prea mic. În apărarea mea a fost prea mic. Da, a fost de căcat rău meciul ăsta, mă jur. Deci m-a creierit la propriu killerul ăsta, m-a înnebunit. Nu mai joc o perioadă lungă, lungă de acum încolo. Lungă, gen vreo săptămână. O să joc numai Freddy. Uite pe cum se duc două pipuri. Redis match, o bulină. Atât merită. Hai măcar să bag punctele astea de leam. Sau nu, știi ce? Dacă tot o să joc killer, hai să le băgăm în Freddy, de ce nu? Asta dacă o să-mi ajungă măcar, cam cam multe pe aici, să vedem 5.000. Așa, halește unul de la mai iau eu unul la 3.000. Fac, n-am bani destui. Bani, blood points, doamne ferește. Anyway, cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, știți ce aveți de făcut. Un like, un share ca să vadă și prietenii voștri. Și nu uitați să vă abonați ca să nu pierdeți episodul următor. Noi ne auzim data viitoare. Hai, ciao les!